astăzi alături de Darusel 2012 o să facem un mare concurs de construit și anume Pu versus Evil Pu. Ei bine, noi am făcut acest joculeț, uitați-l pe Darusel aici, l-am făcut pe Roblox și am zis, bă, fraților, hai să încercăm să vedem dacă putem să-i construim, practic să-l construim pe Pu în Minecraft și nu doar atât, putem să facem și un Evil Pu, care o să fie foarte înfricoșător. Ei bine, Darusel, știi cum o să facem astăzi? O să facem primul Pu, care este practic, hai zicem, Noob versus Pro, primul Pu normal, nu cel Evil Pu, și la primul, după aceea, o să-l continuăm direct din primul. Eu zic, eu așa o să fac, o să fac Pu normal, ne dăm note și astea, ne uităm la ele, după aceea îl continui direct și o să-l fac Evil, același Pu o să-l fac Evil, nu o să fac altul diferit și să vezi ce mișto o să fie, dar în cele, okay, bă, deci n-ai idee. Ei bine, câștigătorul, ca de fiecare dată, cum v-ați obișnuit la concursul nostru, 100 de lei fiecare. 5.000 de lei, Ian! Nu, 5.000 de lei, nu, 100 de lei. Ei bine, hai acum, am aici 3 materiale pe care eu le voi folosi și mergem în partea asta, dar să le mult succes acolo. Vreau să-mi spui dacă tu te-ai jucat Pu, dar să le când erai mic. Te jucai, mă, Pu, eu, da! Eu să zic sincer, chiar mă jucam foarte mult. Ce vrei, mă, Darusel? Eu chiar mă jucam foarte mult Pu și aveam unele jocuri pe care le jucam cu mare... Ce vrei, mă, Darusel? Vin ca să ce? Ce? Do, re, mi, fa, sol, la, și fiantele, bă, Rafaele, care a fost ultimul cuvânt care l-am zis? Cum adică cuvânt, mă? Ce cuvânt? Că ai zis un cuvânt aici, ai zis să-i numeroțe, dă note muzicale. Da, mă, din do, re, mi, fa, sol, la, care a fost ultima notă? La, Darusel, dar ce, de ce trebuie să vorbești așa, care a fost ultima notă? Nu poți să vorbești normal? Fiantele, vreau să pui Pu înainte, tu poți să pui ultima literă din strofa mușcară care am zis-o eu. Bă, dar se pleacă de aici, mă, cum să... Nu, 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 nu zic așa ceva, hai, du-te și construiește, da, da, du-te, doamne, dar să le du-te și construiește acolo, în fine, mamă, deci deja mă enervează, mă ia capul copilul ăsta. Ei bine, eu vreau să-l fac pe Pu aici, o să-l fac un Pu ceva mai pixel art în aer, o să încerc aici să-i fac o chestie foarte, foarte mișto, dacă reușesc ar fi super, super bine și vreau să-mi scrieți voi acolo în comentarii dacă vreți să încerca vreodată să faceți pixel art de genul, adică ori Pu, ori o chestie de genul de asta așa mai complexă, să zic așa, puțin mai greu, e practic ceva mai greu de făcut. Și da, hai să vedem, deci 1, 2, 3, 4, 5, ne zicem așa, în partea asta am făcut astea două, după da 1, 2, 3, 4, 5, după aceea o să dau două așa, în partea asta o să dau două așa, ăsta l-am făcut perfect aici, da, bam, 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 două așa, două așa direct, încă două așa, ne zicem în partea asta, dar să le, păi am început să fac aici, mă descurc, ceea ce cred, adică eu așa sper, dar să le, chiar cred că mă descurc, tu vrei să spui acolo, vrei să spui la oameni, că oamenii nu văd ceea ce faci, e foarte important. Comunicarea ta. Mă, nu te descurci, Darusel, așa de fraierești. Ai zis că, da, ai zis că te-ai jucat Pu, Darusel. Mamă, deci aveam eu unele jocuri pe Pu pe care le jucam super, super tare și aveam high score, Darusel. Nu chiar așa, deci chiar... Bă, cu mașina! Erau super multe, Darusel, mișto și aveam chiar mare high score. Era super... Bă, da, dar să le și top și mai multe, dar Pu e legendar, dar să le. Mamă, nu știu, dar mamă, ce, doamne iartă, m-am făcut aici, bă, nu știu sincer dacă chiar am făcut forma corectă, dar da, hai să continuăm așa. Ei bine, acum o să umplu eu toată chestia asta așa și după aceea o să-i fac fața, după o să termin practic totul aici, o să mergem la dar să vedem ce note să ne dăm fiecare și după aceea o să-l continui pe acesta, o să-l fac un Pu malefic, evil direct, să fie ceva foarte, foarte desperat, pentru că știți că este jocul acela, Bu Revenge, Bow, practic, așa se numește în română, Bow, practic, dacă e așa să citești, cum ar veni. Și, ei bine, da, cam așa o să fie și nu mai zic prea multe, gata, dar să le, bă, dar să le fii atent, eu o să termin acum, nu mai stau la discuție, că deja m-ai încurcat de tot, dar să le, când începi să tu să vorbești, nu mai știu ce voiam, nu mai știu ce voiam să zic, dar să le, nu mai vorbi, te rog frumos, ok, revenim imediat după ce terminăm asta, că deja e jale cu Darusel. Bun, am terminat de umplut aici frumos și acum hai să facem ochișorii și gurița. Prima oară să facem gurița lui Pu, care vine de undeva de aici, facem 3 din acestea, după aceea o să vină așa, după aceea bam, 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 asta este gurița lui Pu, bă, eu zic că o să iasă genial, chiar, chiar am super, super mare încredere, că o să fac ceva frumos, hai să zicem așa, bam, asta este Pu, mamă, trebuie să-i dau puțin mai jos, dar să le stai așa, deci facem așa, bam, bam, ce, bă, dar să le, tu nu știi să-i faci gura lui Pu, mă, dar să le abia la, la gură ești tu și nu știi, nu știi să le faci nici gurița lui Pu, dar să le... Aolo, Darusele, pe ce ne facem, mă, băiatule, așa de, așa de nepricepuți suntem noi, Darusele, mamă, nu, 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 nu e bine, Darusele, bă, nu, bă, că te credeam mai, mai inteligent, Darusele, de fel, așa. Gata, am făcut
Ai făcut-o bine, dar să le fii atent, am început și eu aici să fac, o să fac foarte frumos. Practic, cred că este cam gata dacă stai eu să mă uit bine. Deci mai umplem aici frumos și trebuie să mai facem pupilele, să fie totul frumos acolo, să se vadă ochișorii cum ar trebui. Stai puțin, stai puțin, stai puțin, stai puțin. Deci facem bam, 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 bam. Și gata, l-am făcut pe pup. Dați acolo notă în comentarii dacă vă place cum a ieșit pup. Bă, chiar este drăguț, îmi place enorm de mult. Și acum, dar să îți dau cuvântul, hai spune. O să facem pupitele. Nu, stai, pu, cum era? Doamne, mă, că nu mai știi nimic, în fine, dați acolo, fiți atenți. Acest este... Pupilele! Gata, taci, Darusele. Pupilă se liniște. Stai puțin, lasă-mă în pace, Darusele, să facem o chestie frumoasă. Ei bine, astăzi l-am făcut pe Pun Minecraft, cam așa arată. Vreau să scrieți în comentarii dacă vă place, dați like și subscribe dacă chiar vă place și scrieți în comentarii dacă vreți să vedeți ceea ce a făcut și Darusele, așa că vă așteptăm și pe episod. Acesta a fost un short, Darusele, și hai să vin la tine. L-ai făcut, Darusele? Pot să ajung la tine? Da. Pot? Vin? Ok, hai, da. 3, 2, 1... Ce e mă, ăsta, dar în sele e cartof. Ce, doamne, iartă, mai făcut. E puiul, este baby puu. E baby puu, doamne, dar în sele, ce comic e. Bă, arată, e ceva inedit, dar în sele, ceva să vede că e original, dar în sele. Bă, e frumos, dar în sele. Da, o notă mai mare de 75. O notă mai mare de 75. N-aș putea. Nu aș putea să-i dau, evident, dar să le... Așa că hai acum, vină la mine. Și acesta este poul meu pe care eu l-am făcut. Îți place, dar să le... Da, îți place, dar să le... Ia uite-mă, chiar e puzi, pe bune, dar nu e el. Bă, e prea gras, bă, dar să le mamă, fii atent ce o să-i fac la Evil Poo, o să fie super tare. Dar, ce notă-i de... Ce notă-i de, dar să le... Alo, alo, stai, unde pleci? Alo, nota, nota. Nota, nicio notă, dați voi acolo notă în comentarii că deja nu s-aude, Darusele. În fine, acum hai, Darusele, să începem cu pool care o să fie evil, Darusele. Și înainte de toate, eu să am așa în cam niște chestii, așa că vreau să iau red dinainte, Darusele, de acum. Și fii atent ce o să fac eu. În primul rând vreau să îl fac să nu fie chiar așa. Mami a zis să nu mai țip. Aaa, Darusele, a venit mămicuța de pe tine, am înțeles. Ei bine, acum pe pool acesta care o să fie evil, pu, Darusele, mă gândeam să-l fac ceva ceva mai interesant. Ok, deci fii atent cum îi fac ăsta. Nu o să fie doar atâta, uitați, hai să-i fac practic ochii care o să fie. Mamă, deci chiar arată, mamă, deci chiar arată rău făcător. Deja arată rău făcător pool acesta. Mi-e frică, sincer, dacă mă uit așa. Și acum vreau să-l fac, bă, să nu fie doar de un bloc. Vreau să-l fac, bă, să arate ca și cum chiar e, bă, bune, pool real. Adică să fie așa mișto, dacă știți ce mă refer. O să-i duc eu aici niște chestii, o să vreau eu să-l fac aici. O să fac random, nu o să umplu toată asta, evident. O să pun în partea asta. O să vreau să dau și ochii mai în față. Vreau să fac ca și cum are burtă și chestia asta, dar nu burtă. O să vedeți. Adică cred că v-ați prins. Dacă știți ce vreau să zic, scrieți acolo în comentarii. O să încerc aici să fac foarte, foarte bine. Nu mai stau mult să vă discut chestiile astea pentru că probabil vă plictisesc, dar da, ce credeți, o să iasă ceva bine? Hai să vedem. Băi, oameni buni, mi se pare absolut inedit, absolut genial cum arată. Uitați-vă cât de mișto este pool acesta, bă, dar să le tați. O să vedem ce ai făcut tu, bă, dar arată genial. O să vreau să-l fac și prin spate, chiar pentru că da, uite, arată așa, ar fi arătat normal la bine. Păi invers, așa, aici să vede șmecher. Bă, da, e șmecherul de tot, Darusele. Și nu doar atât, o să zic, o să-i mai fac și un cuțit și mai multe chestii, Darusele. Bă, da, e genial, îmi place rău de tot. O să-i mai fac și aici prin spate acum. Și prin spate o să acoperim tot, pentru că nu o să se vadă fața. Adică fața aceasta trebuie să o acoperim frumos. Hai să începem prima oară cu fața. Și bă, vă place? Eu chiar sunt curios dacă vă place. Pentru că mie... Urâtă și puntea varză. Doamne, Darusele, mie chiar îmi place. E super genial, Darusele, nu știu, dar super, super genial. Da, bă, da, chiar... Da, chiar e super genial, Darusele, nu știu de tine, dar... Super, super genial! Da, bă, da, chiar e, Darusele, adică nu glumă, chiar pe e super... Da, Darusele, în fine, deja mai la mișto. Hai că revenim deja când o să termin și partea asta din spate, că deja e jale cu Darusele. Băi, fraților, i-am făcut și spatele, bă, nu pot să zic că sunt cel mai mândru de spatele acesta, dar e ok, până la urmă nu contează partea asta, contează partea din față care este absolut genială, deci e terifiant pugul acesta, mi se pare absolut genial cum l-am făcut și acum, aș zice să-i mai fac, hai că mai pun și niște sânge pe aici, pe jos, facem o băltoacă aici de sânge și pe lângă treaba aceasta, Darusele, eu vreau să-i mai fac și un cuțit în mână. Bă, nu caca, Darusele, tu ești caca, ok, ok, hai să ne apucăm. Tu să mănânci caca, o mi-e
pe mâine. Ok, acum hai să ne apucăm să facem aici un cuțitaj, să vedem cum are un cuțit în mână aici frumos. Deci cuțitul practic este partea aceasta și are și sânge pe el. Băi, am făcut cu cuțitul, gata. Bă, dar nu mi se pare că arată wow cuțitul ăsta. Dar hai că încerc să-mi fac aici niște chestii, să văd cum pot să-i dau ca să arate mai wow. Hai să vedem, trebuie să-l producem așa ceva de genul. După-l ducem și partea asta tot la fel și cam așa. Bă, bă, e ok, e ok. Hai că așa las, genial, bă, e genial. Acesta este pool meu de evil, practic, cel mai șmecher pool. Adică chiar îmi place și fiți atent. Hai, Darasele, da, nici nu știi să vorbești, Darasele. Ei bine, taci acum pentru că o să fac o chestie mișto, Darasele. Taci, 3, 2, 1. Acesta este pool meu. Da, deci cu Darasele nu pot să fac nimic. Bă, Darasele, lasă-mă că vreau să fac o fază frumoasă pentru short. Ei bine, oameni buni, acesta este pool meu care este foarte înfricoșător. Mamă, deci Darasele mă enervează la culme. Dar scrieți acolo în comentarii dacă vă place, ce părere aveți de acest pool, și dacă mă uit bine, parcă chiar semăn cu el. Bă, este super tare. Dați acolo notă în comentarii dacă vă place, dați subscribe și like și scrieți în comentarii ce note dați. Și dacă vreți să vedeți și ce a construit Darasele, vă aștept pe episod. Băi, Darasele, nici asta nu mă lasă să fac, în fine. Băi, am terminat, Darasele, vreau să-mi spui dacă pot să vin la tine să verific ceea ce ai făcut și tu. Nu, fiate, vreau să vin la tine prima oară. Bine, Darasele, o să vii tu la mine prima oară și vreau să-mi spui mai multe detalii, dar înainte toate, Darasele, vorbește mai aproape că te-a luat prea departe și... Wow, doamne, ce prost ești, Darasele. E bine, băi, ai terminat sau nu? Nu! Ok, Darasele, băi, eu te aștept aici la jumătate, banii ăia... Mamă, deci mă uit, mă, ce... Bă, cât de prost e ăsta, uitați-o, bă, ce e asta, bă, cât de prost e ăsta, deci după ce l-a continuat tot posta, mamă, l-a făcut, ce l-a făcut, mă, l-a făcut hoț direct, bă, ce face ăsta, bă, e prost rădăt, în fine. Bă, doamne, iartă-mă, așa, mă, ce doamne, iartă-mă, e ăsta, mă, dar înțeleg, că am auzit, că mă auzeai, în fine, ce doamne, iartă-mă, poți să-mi explici mie ce e ăsta? Bă, da, mie îmi place rotul tot ăsta, dar l-ai folosit, brown mushroom block, ok, puteam să-l folosesc și eu, dar, ok, oricum, eu l-am făcut mai mișto decât tine, ceea ce absolut logic. Bă, dar Darasele, ce doamne iartă-mă, asta este tot ce voiai să faci, pe bune, nu mai voiai să faci nimic? Bă, nu, bă, Rafaele, fii atent, și vreau să fac un sac cu bani. Un sac cu bani, bă, dar Darasele, fii atent, dacă te aștept că o să faci ceva mișto, până una alta, oameni buni, ce părere aveți, mă, e mișto, bă, e jalnic, sincer, ce-a făcut acum, dar hai să așteptăm rezultatul final, că cine știe, poate ne surprinde și poate chiar ne bate, da, ce-am făcut eu aici, cred că e prea greu de bătut, sincer. Ia o să văd, ce doamne, iartă, m-ai făcut, mă, aici, mă, ăsta e pu evil, mama, cum l-ai făcut, bă, ce ai făcut, mă, ghiozdanul ăsta aici în spate mai mare decât el, dar în sele, unde are, mă, e loc să țină toată lua chestia asta și ce, doamne, iartă-mă, e asta aici, mă, dar în sele, ai făcut și interior, mai multe chestii, bă, interesant că ai făcut și interior, bă, dar în sele, dar nu prea e realistic, e prea mare, bă, pentru pu, adică, uite-te la pu cât de mic e și ai făcut ghiozdanul mai mare decât el, cât ține, cum poate să ține așa ceva în spate, dar în sele, tu gândești? Da, da, pe normal, tu unul gras, unul slab, am înțeles, dar zele, hai să ne uităm și sabia aceasta, bă, arată interesant, bă, e pui înfricășător? Da, este pui înfricășător, este evil, pentru că, dacă vă uitați, este un pu care a furat, după cum se vede, și îți dau nota 8.50, dar zele, altă notă nu pot să-ți dau, așa că vină la mine să-ți arăt construcție adevărată, bă, dar zele, vină încoace, bă, asta chiar e adevărat? Uite-te, Darasele, ce părere ai, bă, ăsta e pu evil, ăsta e adevăratul pu, Darasele, aici trebuie să iei notițe, Darasele, ia, uite-te, ia zi, mă, ha? Mamă, bă, așa de frumos, bro, Rafaele, dar fii antenă, Rafaele, fii antenă, Rafaele! Ce vrei, Darasele, zi odată, ce fii antenă în continuu? Rafa, Rafa, Rafa! Nu, nu-ți place, te rog, nu! Rafa, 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 Rafa! Ia! Eu sunt Dariu Pu 2012! Dariu Pu 2012, ok, Rafa, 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 Dariu Pu 2012! Wow, foarte amuzant. Bine, Darasele, lasă, vezi tu ce sunt. A, mulțumesc, Darasele. Ei bine, bă, Darasele, ceea ce vreau să spun, bă, e genial. Uite și pe aici prin spate, prin spate nu mai contează, dar oricum am făcut și aici în spate, să nu zici că n-am făcut nimic, Darasele. Ce vrei, mă? Bravo, dar vezi că nu e evil. Îi trebuie labă ca să fie evil. Da, este foarte evil. Da, și tu ai pus la volt al tău, Darasele, bă, vezi că îl faci mișto. E mișto și așa, Darasele, zici care e păr, zici care e chestia de genul. Da, bă, oameni buni, scrieți acolo în comentarii care este construcția voastră preferată. Dacă vă place mai mult pool acesta înfricoșător al meu evil, practic, sau lui Darasel, care, uitați-vă, ghiozdanul ăsta e mai cu sacul cu bani mai mare decât el, adică, pe bune, scrieți acolo în comentarii ce notele dați la fiecare și dacă vă place mai mult al meu, dați subscribe și dacă vă place mai mult al lui Darasel, dați like și... Bă, Rafa, dar știi cine nu cape în ghiozdanul ăla? Mama ta!
Skibidi toilet! Skibidi bidi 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 toilet! Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentariu cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postezi.